Bună seara! Aș vrea să-mi spuneți dacă se aude. Dacă se vede prezentarea. Prezentarea se vede la fel, deci putem începe. Deci totul e ok. Bun, bine ați venit la prezentarea rețelei sociale Triborg. Rețea socială creată de domnul Traian Borgovan. Este înregistrată în Almeria, Spania. La fisc este 100% legală și sigură. Și ne ajută să câștigăm bani, spre deosebire de celelalte rețele sociale și de a crea propria afacere în internet. Deci nu se vede prezentarea. Asta un pic, să mai dau un refresh. Să-mi confirmați când se vede. Deci bun, acum se vede. Bun. Deci, după cum v-am spus, despre Triborg este creată de domnul Traian Borgovan. Eu o să vă prezint, o să vă explic toate detaliile, cum putem câștiga bani și la sfârșit Traian o să vă răspundă la întrebări, cei care nu o să înțelegeți tot. Nu aveți voie să lăsați adrese de e-mail sau de Skype sau diferite site-uri. Deci Triborg este o nouă și deosebită rețea socială pentru utilizatori, întreprinderi, afaceri pe internet, cu toate centralizate într-un singur loc. Ce este Triborg? Triborg este o rețea socială globală și interconectată, o funcționalitate și un design complet nou. Este rețeaua socială diferită și cea mai completă. De asemenea, te poți conecta cu telefonul mobil. Are două stiluri diferite de perete pentru a împărți cu prietenii. Puteți crea săli private de videochat, pagini personale, puteți încărca fotografii, muzică și videoclipuri. Puteți crea bloguri, forumuri, este o rețea de agrement și divertisment. Puteți crea grupuri și anunțuri clasificate cu sistem viral. Avem jocuri în rețea cu prietenii, cum ar fi șah, table și multe altele, și puteți coresponda cu alte platforme sociale de pe propria rețea cu economii de timp corespunzătoare. Deci puteți citi și publica pe Facebook, Twitter și LinkedIn pe toate din Triborg. Deci în momentul în care publici ceva pe peretele din Triborg, automat va apare și pe celelalte 3. Aveți posibilitatea să publicați de asemenea afacerea dumneavoastră, găsi sau oferi locuri de muncă. Vă puteți crea propriul magazin online, cei care aveți produse pe care le puteți vinde pe plan național sau internațional. Vă puteți găsi perechea în comunitatea de romantism și multe altele, toate centralizate într-o singură locație, fie ca utilizator gratuit, de afaceri sau altul. Triborg oferă câteva concepte diferite de participare, fiind înregistrarea complet gratuită. A. Utilizator. Puteți participa la fel cum o faceți și pe alte rețele sociale, dar cu posibilitatea de a deveni un afiliat și de a câștiga bani pentru asta. B. Afiliat. A fi afiliat este gratuit și complet opțional. Câștigați bani de până la 10 concepte diferite de moment. C. Membru VIP. Pentru doar 16 euro pe an câștigați comisioane duble față de un afiliat gratuit. Și D. Participarea în Triborg System. Sistem exclusiv de Triborg. Și acum o să vi le explic pe toate pe rând. Care sunt beneficiile programului de afiliere, afiliat free, gratis? Ce înseamnă asta? Fiecare membru, atunci când ne înscriem în Triborg, primim un link de referință pentru a ne invita prietenii și cunoștințele să intre în Triborg, în echipa noastră. Și veți primi o compensație bazată pe următoarele secțiuni.
În momentul în care membrii băgați de noi în rețea devin membri VIP și plătesc 16 euro pe an, noi câștigăm un comision de 25%, adică 4 euro. În momentul în care membrii băgați de noi publică un magazin online, noi câștigăm un comision de 10%. Când cumpără produse câștigăm 5%, când publică produse 10%, când publică un articol la licitație 10%, când cumpără un articol de la licitație câștigăm 5%, când cumpără muzică 10%, când cumpără un anunț de plată pe click 20%, când publică o firmă, o afacere, câștigăm un comision de 25%. Deci acestea sunt comisioane pe care le primim ca membri gratis, fără să investim niciun ban, doar promovând linkul nostru de referință și invitându-ne prietenii și cunoștințele pe Tribord. În continuare vom vedea ce înseamnă membru VIP și avantajele acestuia. Ce este un membru VIP și cât costă? Pentru a fi membru VIP se plătesc doar 16 euro pe an și aveți următoarele avantaje. Puteți posta anunțuri clasificate nelimitate, membri gratis un singur anunț. Puteți posta videoclipuri nelimitate, membri gratis doar 20 de videoclipuri. Puteți crea 100 de pagini cu magazine online incluse, membri gratis doar o pagină fără magazin. Puteți crea săli private de video chat, membrii gratis pot accesa doar pe aceste săli. Și câștigați comisioane duble pentru referiții dumneavoastră, așa cum vedeți în tabelul de mai jos. Deci în momentul în care membrii băgați de noi devin și ei la rândul lor membri VIP, noi câștigăm un comision de 50%, adică 8 euro. Deci băgăm 2 membri care devin VIP într-un an și deja ne scoatem investiția. În momentul în care ei publică un magazin online, noi câștigăm 20%, când cumpără produse 10%, când publică produse 20%, când publică un articol la licitații 20%, când cumpără un articol de la licitații 10%, când cumpără muzică 20%, când cumpără un anunț de plată pe click 40% și când publică o firmă, o afacere, câștigăm un comision de 50%. Euro îi putem retrage imediat. În decurs de câteva minute sau ore veți primi banii în contul de PayPal sau Payza și probabil la începutul anului viitor vom avea și cardurile Tribord și veți putea scoate comisioane direct pe card de la orice bancomat din lume. Acum să trecem la roata de bani rapidă. Cei care doriți să câștigați bani rapid. Ea este formată din 3 nivele. În nivelul 1 trebuie să avem 5 membri, în nivelul 2 trebuie să avem 25 de membri și în nivelul 3 125 de membri. Acum să vedem cum funcționează această roată și ce venituri ne aduce. Fiecare poziție are un cost lunar de 5 euro. Plătim pentru un anunț de text. Formatul anunțului este așa: titlu, 3 linii de text și linkul URL, pagina sau site-ul care vrem să-l promovăm. Deci plătim 5 euro și avem timp de o lună un anunț în Tribord care se rotește prin toată rețeaua. Deci pentru 5 euro. Fiecare membru poate cumpăra o singură poziție, un singur anunț în roata de bani rapidă. Acum să vedem veniturile generate de această roată. Cei 5 euro, țin să vă amintesc că se distribuie 100% între membrii din roată. Venituri generate de nivelul 1. Fiecare membru din nivelul 1 vă va genera 1 euro lunar. Nivel complet 5 euro, astfel încât veți obține anunțul
în fiecare lună gratuit. Deci când ați băgat primii 5, deja nu mai trebuie să scoate niciun ban din buzunar. Venituri generate de nivelul 2. Fiecare membru din nivelul 2 vă va genera 1 euro lunar. Nivel complet 25 de euro. Deja suntem pe profit. Această sumă se adună la soldul dumneavoastră din birou virtual și poate fi retrasă de câte ori aveți 20 de euro. Deci în roata de bani rapidă, de fiecare dată când strângeți 20 de euro, îi puteți retrage. Deci nu trebuie să completați toată roata ca să puteți scoate banii. De fiecare dată când aveți 20 de euro. Venituri generate de nivelul 3. Fiecare membru din nivelul 3 vă va genera 3 euro lunar. Nivel complet 375 de euro. Prima dată din nivelul 3, de la primele 100 de persoane, vi se va lua câte 1 euro și vor fi puși deoparte pentru a plăti anunțul din Triborg System de 100 de euro, care vă va genera mult mai mulți bani față de roata de bani rapidă și imediat după aceea o să vă explic și ce înseamnă Triborg System. Total venituri după fiecare roată completă. Nivelul 1. Deci trebuie să avem 5 membri. Câte 1 euro de fiecare, 5 euro. În nivelul 2 avem 25 de membri, câte 1 euro de fiecare, 25 de euro. Și în nivelul 3 avem 125 de membri, câștigăm câte 3 euro pentru fiecare, 375 de euro. În total 405 euro minus 5 euro pentru anunțul dumneavoastră, 400 de euro bani curați pe care îi primim în fiecare lună, după o roată completă. Dar se pot câștiga mult mai mulți bani. După completarea primei roți, sistemul vă va genera alta automat. Cu 2 roți complete câștigi 800 de euro. Prin completarea celei de-a 3-a roți câștigi 1200 de euro. Vă imaginați cu 5, 10, 50 de roți, 2000, 4000, 20.000 de euro. Totul depinde de noi, cât de mult ne dăm interesul și cât de mult muncim. Este un sistem foarte simplu și foarte practic. O investiție de 5 euro pe care eu cred că îi deține orice persoană și permite să investească într-o afacere. 5 euro sunt 2 pachete de țigări sau câteva beri la o terasă la care putem renunța și investi într-o asemenea afacere. Pozițiile sunt acoperite de la dreapta spre stânga în roata de bani rapidă. Ce înseamnă asta? În momentul în care băgăm primii 5. Dacă noi o să băgăm mai mult de 5, automat vor intra la primul membru pe care l-am băgat noi în roată, până se va completa și primul lui nivel de 5, după care va trece automat la următorii până se va completa al doilea nivel al nostru. Și dacă o să băgăm după aceea și mai mulți, vor intra în cel de-al 3-lea nivel. Și așa îi ajutăm și pe membrii din nivelul 1 și 2 ai noștri. Și tot așa ne pot ajuta sponsorii noștri care ne-au băgat în roată dacă o să bage mai mult de 5 membri. Dacă un membru nu reușește să plătească anunțul său timp de o lună. Deci, spre exemplu, să spunem că se activează astăzi, cumpără anunțul de 5 euro pe 30 octombrie. El va fi în verde, îi va apărea în pagină până pe 30 noiembrie. Și dacă pe 30 noiembrie nu va plăti anunțul, va fi pus în roșu până pe 30 decembrie. Și dacă pe 30 decembrie nu va plăti din nou anunțul, va fi scos din program și va pierde poziția sa. Deci va fi scos din roată și va pierde referiții. Deci doar din roată, nu și din Triborg. Și dacă va dori să o ia de la început, o va lua de la 0, fără niciun referit. Deci aceasta a fost roata de bani rapidă, foarte simplă și foarte practică. Acum să trecem la Triborg System, despre care v-am vorbit mai devreme.
Tribor System este o formulă de afacere internațională, un sistem de anunțuri care se rotesc în comunitate așa cum se arată în imagine. Deci este un anunț cu titlu, imagine și text de descriere. Fiecare anunț are un cost de doar 100 de euro plus impozitele și taxele de PayPal. O singură plată pe viață. Anunțul este pentru totdeauna și îl puteți edita de câte ori doriți. De exemplu, astăzi vreți să vindeți o casă, mâine vreți să vindeți o mașină sau poimâine vreți să promovați o afacere sau un site. Totul dumneavoastră faceți ce doriți cu acest anunț, îl puteți edita de câte ori doriți. Deci pentru o investiție de 100 de euro aveți un spațiu publicitar pentru totdeauna în Tribor, deci care se rotește mereu în rețea și la un moment dat toți membrii din rețea o să vadă anunțul dumneavoastră. Cum rămâne cu profitul din acești 100 de euro? Cum am spus, în roata de bani rapidă se distribuie 100% între membrii din roată. Aici, comunitatea distribuie 85% din veniturile din publicitate cu utilizatorii, printr-un sistem de generare de bani durabil și modernizat, cu matrice de 3x2, cu 3 cicluri consecutive, din bronz, argint și aur, în rotație constantă și continuă. Acum, în momentul în care se așează sub poziția dumneavoastră 3 poziții directe în prima linie a matricei dumneavoastră, câștigați câte 20 de euro pentru fiecare. Aici, în Tribor System, putem să cumpărăm câte anunțuri dorim. Spre exemplu, o persoană a cumpărat 24 de anunțuri, a plătit 2400 de euro pentru a avea publicitate pentru totdeauna. Spre exemplu, în Facebook, dacă o să cumperi publicitate pentru o lună, plătești nu știu câte mii de euro și după aceea nu o să mai ai publicitate deloc dacă ea nu va avea eficiență. În schimb, în Tribor cumperi un anunț și l-ai pentru totdeauna. Deci el a investit strategic. Deci, după primii 3, câștigați câte 20 de euro pentru fiecare poziție, care se pot retrage individual sau se poate retrage suma de 60 de euro. Apoi, va trebui să așteptați pentru a se completa a doua linie a matricei cu 9 poziții. Deci trebuie să ajutăm și pe primii 3 să bage la fel la rândul lor câte 3. Și atunci va fi când vă completați prima matrice. Și atunci veți câștiga alți 100 de euro plus o poziție pe același nivel bronz, adică un alt anunț. În același timp avansați cu o poziție pe al doilea nivel numit argint. Deci poziție este sinonim cu anunț. Când vă urmează primele 3 poziții ale nivelului de bronz pe nivelul de argint, veți câștiga 200 de euro care îi puteți retrage la fel imediat. Apoi va trebui să așteptați și pe cele 9 poziții de pe linia a doua de pe nivelul de bronz să vă urmeze pe nivelul de argint, cu care veți avea matricea completă a nivelului de argint și câștigați 700 de euro care îi puteți retrage la fel imediat. Plus primiți o nouă poziție în nivelul de argint și în același timp avansați cu o altă poziție pe nivelul numit aur. Pe acest nivel se întâmplă același lucru ca și pe celelalte două nivele. În timp ce vă urmează primii 3 de pe nivelul de argint, primiți 800 de euro, un birou virtual care îi puteți retrage imediat. De ce repet mereu imediat? Pentru că în alte companii plata se face la sfârșitul lunii sau la 30 de zile, la 60 de zile. La noi se face imediat, în decurs de câteva minute sau ore, veți primi banii la dumneavoastră în cont. Acum va trebui să așteptați și pe cei 9 de pe linia a doua de argint să vă urmeze pe nivelul de aur, iar acest lucru completează matricea nivelului de aur și câștigați 4000 de euro.
o sumă foarte frumoasă. Vă puteți cumpăra o mașină sau plăti un avans la o casă, puteți pleca în vacanță, mă lua și pe mine. Așa. Deci 4.000 de euro care îi puteți retrage imediat. Precum și un cadou bonus. Un laptop marca Acer, evaluat aproximativ în 800 de euro, pe care veți obține în locul pe care îl specificați, la orice adresă din orice țară. Compania vi-l trimite acasă la domiciliu. Cadouri oferite pentru cei care au completat cele 3 cicluri. Pe lângă toate acestea, veți obține în birou virtual 300 de euro care pot fi utilizați numai pentru a da 3 poziții la 3 persoane care nu dispun de resurse financiare pentru a deveni parte din Triborg System. De exemplu, aveți 3 tineri care vedeți că se implică și fac mulți referiți, participă mereu la conferințe, sunt activi în rețea, dar nu au cei 100 de euro pentru a investi în Triborg System, așa că îi ajutați și pe ei și în același timp pe dumneavoastră. Dar nu este totul, pentru că veți obține de asemenea o altă poziție pe același nivel de aur care se rotește de asemenea pe viață. Și după cum matricele se rotesc, când ați finaliza nivelul de aur, aveți deja pe nivelul de bronz aproximativ 12 matrice în lucru, din care 3 dintre ele vor fi completate și avansate la nivelul al doilea. Rețineți că acest lucru este doar pentru o plată de numai 100 de euro, plus taxe pentru totdeauna. Nu există nicio posibilitate de joc sau pierdere, doar o chestiune de timp. Nu există taxe suplimentare sau alte plăți ascunse. Eu zic că tocmai ați întâlnit o ocazie unică care nu trebuie ratată. Pur și simplu vă puteți deschide propria afacere pentru o investiție de doar 100 de euro. În ziua de azi la noi în România, ca să deschizi o afacere, îți trebuie cel puțin câteva mii bune de euro și o grămadă de autorizații și trebuie să dăm și multe șpăgi și mereu o să stăm cu frica în sân că vine ITM-ul sau Sanepidul sau alte controale. În schimb aici nu ne doare capul de nimic, compania se îngrijește de contabilitate, de tot, totul este 100% legal, primiți factură electronică pentru orice produs cumpărat în Triborg pe care o puteți trage la imprimantă și să vă justificați în contabilitate dacă sunteți o firmă. Deci, odată înscris, trebuie să invitați oamenii să se înregistreze pe site-ul social cu linkul dumneavoastră de referință pe care îl aveți în pagina de start din Triborg. În partea dreaptă pune acces rapid și un pic mai jos pune linkul meu de referință. Intrați acolo, îl copiați și îl dați la prieteni și cunoștințe să se înscrie în Triborg. Aceste persoane se vor referi la dumneavoastră în echipă și dacă ei decid să participe în sistemul Triborg sau în roata de bani rapidă, ei vor fi cu dumneavoastră în sistem. Cu cât mai multe persoane veți invita, cu atât succesul dumneavoastră va fi mai mare și mai multe persoane vor beneficia de aceste sisteme. Deci este un sistem foarte practic și foarte simplu. Deci veniturile noastre vin din publicitate, din anunțuri. Totul este legal 100%. Triborg are o siguranță de 256 de bytes, în timp ce Facebook are doar 130. Noi în fiecare lună eliminăm foarte mulți membri care vor să înșele lumea. Spre exemplu, nu știu dacă ați văzut, au apărut în Facebook foarte multe anunțuri cu persoane care vă oferă împrumuturi de 10.000 de euro pe criza asta. Dar ca să primiți acele împrumuturi trebuie să trimiteți niște bani înainte pentru a se aproba împrumutul și dacă o să-i trimiteți o să rămâne și fără bani și fără împrumut. Așa că la noi aceste persoane nu au ce căuta. Sistemele noastre le elimină automat. Site-ul este protejat de sistemul de securitate GeoTrust, astfel încât puteți fi siguri de comunicațiile dumneavoastră. De exemplu, numere de card de credit între
browserul dumneavoastră și site să fie privat și securizat. Deci cam aceasta a fost prezentarea Tribor. Acum o să-i las cuvântul lui Traian să vă răspundă la întrebări. Bună seara!